Bună, dragii mei! Sunt Nicoleta Chiriac, lider Pharmacy, și astăzi mă aflu alături de voi pentru a vă prezenta gama Miss Sparkle, noile lucruri de buze care au apărut în catalogul aprilie-iunie. Cu ocazia aniversării de un an, cei de la Pharmacy ne-au surprins cu o nouă gamă de lucruri de buze la prețul de 23,99 de lei, în 4 nuanțe diferite. Nuanța 01 Bittersweet, 02 Bubblegum, 03 Honey și 04 Berry Match. Haideți să le și vedem. Sunt într-o cutie foarte drăguță, cu un design plăcut, dintr-un carton solid, cu un capac magnetic și cu un interior foarte sclipicios. Sunt foarte drăguțe. Cei de la Pharmacy ne spun: învăluiește-ți buzele în culori strălucitoare cu acest luci de buze intens, extrem de ușor și nelipicios. După descriere deja m-am îndrăgostit și cred că sunt potrivite pentru toate vârstele și numai bune de achiziționat. Haideți să le și vedem dacă sunt într-adevăr așa cum sunt descrise. Prima nuanță este Bittersweet, nuanța 01, de un roz pal. Miroase foarte, foarte, foarte bine. Îți vine să mănânci. Sunt foarte cremoase și ușor de aplicat și într-adevăr au un sclipici foarte finuț. A doua nuanță este Bubblegum, nuanța 02, de o cafea cu lapte, un maro deschis. Și acesta miroase senzațional. Sunt niște mirosuri fresh de primăvară-vară. Sunt într-adevăr nelipicioase. A treia nuanță este Honey Pot, o nuanță de roz un pic mai intens față de prima nuanță Bittersweet. Haideți să încercăm și pe aceasta. Doamne, deci înnebunești cu mirosurile astea. Sunt ușor de aplicat și nuanțele sunt, din punctul meu de vedere, potrivite pentru orice vârstă, indiferent de momentul zilei, pot fi folosite cu ușurință și cu mare drag. A patra nuanță este Berry Match, de un roșu, un rozaliu spre roșu, un roșu. Miros bestial. N-ai cum să nu te îndrăgostești de aceste lucruri de buze. Sunt foarte, foarte, foarte faine. Chiar mă bucur că mi-am achiziționat întreg setul. Prin intermediul ăsta am văzut și cum sunt și le pot testa cu drag oricând doresc. Acestea sunt nuanțele. Sper că se vede sclipiciul. Sper că v-a plăcut videoul meu de astăzi și dacă doriți să achiziționați unul din aceste produse sau, de ce nu, întreg setul, aștept să-mi lăsați un comentariu în descriere sau să-mi trimiteți un mesaj. Mulțumesc că m-ați urmărit și să fiți iubiți! Vă pup!